No, bun, salutare și bine m-am găsit la un nou clip. Astăzi o să vă arăt cum să cărați cu Evelyn. Am început foarte bine, fără leash aici din partea mea la bot. Sper să nu își reset creep-ul. Blue. Nu vreau să dau smite. Deci trebuie să evita cu orice gank, că sunt prea behind. Gen în tempo. Că ăla și-a luat leash. Și e cu un camp mai rapid decât mine. Dau smite aici. Bag și o poțiune. Tragem campul spre următorul. Sper că nu-ți iei gen... Bun. First blood pe top. Să caut să evit pe Diana e prea riscant. E când jucați EV, downside-ul la campionul ăsta early e că poate fi abuzat foarte ușor de jungler pe cum Xin, Diana, Kha'Zix. Like dacă te-a prins la campurile tale e pa. Te-a prins de 2 ori la campuri și ești prost da surrender la match. Trebuie să trag mai încolo creep-ul ăla, mai bad. Am zis că e prea târziu, gen în clear, la full clear. E 3.51, normal tream la 3.20. 3.17, 3.20 acolo undeva. Cred că Diana e pe top side, cred, da, și-a făcut. Putem să-l omorâm pe ăsta aici, oare? E mort, cam flash. Poate nici nu trebuie. Nice. Well played. Eram gata să dau flash acolo. Dacă trebuie. E cam bâtă ăsta cu Garen, bun. Deci nu am ce să fac pe topside. O să dau mute-ul ăsta. Deci nu am ce să fac pe topside. O să mă duc în bot side. Mai mult ca sigur e luat crabul pe bot. I-a luat crabul pe bot pentru că asta a făcut game pe bot lane. Ok. Și o să zic acum că asta a murit din cauza mea că nu eram acolo. Greșit. A murit pentru că aici nu există niciun ward. Like, voi vedeți, e blind. Pur și simplu nu avem niciun ward. Și nu o să mă mai duc să iau scouter, crabul, pentru că e luat deja de Diana. Din moment ce a făcut game pe bot, nu? Și cred că era dragon asta. Nu. Dar m-am arătat acum, deci m-am văzut aia. Ideal e cu EV să nu te areți până la 6. După poți să mergi pe mapă foarte ușor pentru că după pierzi. De fapt obții din nou invizibilitate după ce nu mai ești în combat. Sau ataci un mob sau ceva. Și în general ca jungler, bineînțeles nu doar Evelyn. Mă refer la orice jungle, trebuie să identifici rolurile care cară. În cazul meu, meciul de față e Akali. Și posibil, nu știu, posibil botul. Deși teoretic ar trebui să-l ajut pe ăsta să câștige linia, dacă mergem aici ne bate pe amândoi Jace. Pentru că Casadin nu are follow-up, are doar R pentru un dash și atât, n-are CC, nu are nimic. Și nu avem destul de mult să-l batem pe Jace. Deci dacă îți alegi lane-ul care pierde ca jungler, e cam vina ta că pierzi. Cred că ăsta e primul guide care îl fac, like,
ca jucător de deci dacă vă place și vreți să mai continui. Stai mort că n-are șans. Dacă prindea eu, era mort. Deci cum ziceam, dacă vă place clipul, lăsați acolo un like și mă motivează să mai fac cu alți campioni. Încerc să îmi dau seama unde e asta și-a luat pe tot. Cred că luăm un free pe aici. Și eu ce-am cu Evelyn, e foarte greu să ganchez. Eram sigur că e la Dragon. E foarte greu să ganchez pre-6, adică înainte de level 6, pentru că, ok, poate îl putem bate pe ăsta. Poate nu mai batem. Sau? Ce bine era dacă aveam acolo 6. Exact ce am zis, am pierdut tempo early pentru că nu mi-am luat leash și asta are level, nu are level, dar oricum mai are un camp și are level 6 care 5 și 1 e creep. Mai trebuie fix un camp. De fapt asta și fac 6. Și acum mă pot uita după gank-uri și vrea să ajut și pe ăștia pe bot, chiar dacă am murit asta 0-2. Doamne, Doamne cum jucați. Doamne cum jucați, e clar că o să-și ia acum colapsa asta. Ok, sar pe? Nu sar pe. Și partea nasoală când, de exemplu, botul joacă prost, e că tu ai cam, nu știu, 20% șanse să iei dragoni. Pentru că din moment ce botul tău joacă prost, e clar că botul lor o să joace decent, nu? Sau măcar semi-decent. Uite asta unde e. Știu și noi din astea. Ok. Ok. Ok, măcar atât. Pierdut ce am pierdut, nu, ok. Deci mi-a dat... N-am văzut, dar mi-a dat vreo 650 pe QW cu Serat și... whatever. E play-ul corect pentru mine acum ar fost să mă duc la Herald, dar dacă ar veni și Akali, să putem lua. În general, când se ia un obiectiv pe mapă, încercați să faceți 3 de obiective. Să dau ping-uri, dar nu știu dacă vine cineva. Hai că și pot să mă duc ward aici. E moartă Akali. E poate stă ăsta să-l omor. Și dă back de aici. Exact ce ziceam, deci dacă nu se mișcă Casadin, n-am ce să fac, degeaba dau, să încerc să dau stil.
Poate aș putea încerca. Hai să te scarpe un pic pe spate, hai. Ați văzut cum s-a jucat acolo. Deci... Bun, deci acum am mare parte meciul ăsta mâine mea. Dacă eu am făcut ceva misplay aici, s-ar putea să pierdem meciul. Nici așa nu e sigur că îl câștigăm, dar o să pun la titlu oricum cum să joace. Bun, am 2000 gold. Luăm și 2 pincuri. 5 stack-uri pe Magi. Nu pot să mă duc la Dragon, pentru că e în Fog of War, nu am absolut nimic. Și dacă Jace sare pe mine cu Duskblade, mi-am luat one shot. Sau, exact ce vă ziceam. Exact ce vă ziceam. Nu pot să mă duc în Fog of War și n-am cum să mă bat cu ăsta, care level 10. Și acum nu mai am ultimată. Uite. Poate vin și ai mei, nu știu, zic și eu. Stai cu minte, fata mea, că te bat 2 zile din 7, dar acum vine și asta. Dar ai mei 3 ani stau până vin. Da, mereu e așa. Deci dacă scapă ăștia cu viața aici îmi dau, nu știu. Nu, frate, pe ei ceva! Mama, o bombă de la Zig și ne-am dus pe fericire. Dar n-am unde să pun Heraldul. Am vrut să-l pun mid. Pierd timp aici. E moartă. Ultă de Ziggs? Nu, mă... Doamne, cât de bută e asta cu Lux. Spune-mi că n-ați văzut că a dat click pe Dragon. Pui mei și-a luat Dagger și l-a omorât ăsta cu Ziggs. Și asta cu Akali, ce pui mei face acum? Trebuie să pun Heraldul la undeva, pușează frate, te rog eu. Hai, go for it. Măcar să iau turnul ăsta aici. Eram sigur că sunt aici. Doamne, cum îmi joci? E mort oricum. Ce frumos e să nu faci nimic ca jungler și să te care echipa inamică, e mirobolant. E și Jace aici.
Gen Jace dacă sare pe mine cu full combo, nici nu apuc să dau rău. Eu cred să mă duc W max, cred. Să schimb un pic build-ul, probabil o să avem în late, dacă ajungem până în late, șansa să câștigăm. Planul era să dau one shot la Ziggs și la asta, dar dacă nu pică Garen, nu facem absolut nimic. Și n-am cum să țin dev la turnul ăla. Trebuie să ducem un late cu Casadin în late, de asta zicem că trebuie să joc în jurul lui, dar dacă tot e de boot și dă 4 kill-uri, 5 kill-uri lui ăsta early, n-am ce să fac. Dați flash, hai. Să vină Diana. Top? Deci asta și-a bătaie acum, efectiv, de la ăsta și asta are Ignite. Deci pur și simplu asta ia resurse pe mapă. Hai, dă-ți pachetelul, hai, sari. Eram sigur. Măcar a luat cine trebuie kill pe asta, dar asta ia, efectiv, ia obiective pe mapă fără nimic. Cât timp eu încerc să-i țin pe ai mei în joc, asta ia obiective pe mapă fără să cel mai mic efort. Jesus. Trebuie așa down ăla, neapărat. Ce faceți, man? Bă, deci ai mei sunt... That's flash. Opri în camera ai. Și în același timp trebuie să țin și meciul în picioare, pentru că ai mei sunt prea... Nu știu, delusional în puii mei. Deci efectiv ăsta cu... Akali, pe lângă că a jucat ok, impecabil primele 2-3 minute și pe urmă a dat rău. Noi nu mai avem inhib la minutul 15. Mersi casa din... Trăiți arție, familie. Pune, doamnă, niște warduri. Te rog eu. O să dea... O să dea... Ce cretini sunteți, major.
Ce? Foarte greu meciul ăsta. Really? De ce mi-au disconnect? Stai de la OBS. Da, asta e de la OBS. Doamne, dar de ce se întâmplă mereu chestia asta, frate? Da, e de la OBS. Apare nu mă mai pot reconecta. Trist. Trebuie să închid clipul aici. Nu înțeleg de ce. O să pun un screenshot după dacă câștigăm sau nu. Pentru că nu mi se mai conectează. Așa pățesc și pe live și nu înțeleg de ce.